În ședința ordinară de luni a Consiliului Județean, consilierii și-au dat acordul de principiu pentru preluarea portului Giurgiu în cadrul societății nou înființate prin divizarea Companiei Naționale APDFSA. Astfel, potrivit noii reorganizări, Consiliul Județean va prelua pachetul majoritar de acțiuni, fondul proprietatea va deține 20%, iar Ministerul Transporturilor va deține între 5 și 30% din acțiuni. Acum, Consiliul Județean și-a dat doar acordul de principiu, însă urmează mai multe etape pentru preluarea portului, inclusiv negocieri cu Ministerul Transporturilor. Tot atunci se va afla și dacă personalul APDF Giurgiu va fi preluat în totalitate. O să fim atenți la salariații companiei, care sunt foarte, foarte buni specialiști și, în primul rând, sunt cetățenii orașului nostru. Deja numărul șomerilor sunt suficienți în Giurgiu. Aș vrea, dacă se poate, să preluăm absolut toți salariații ai portului Giurgiu. Rămâne de văzut și ce se va întâmpla cu proiectele europene pe care le derulează APDF, cu tarifele portuare pe care le practică, dar și care va fi impactul asupra bugetului Consiliului Județean. Deocamdată la Giurgiu nu au ajuns documentele de la Ministerul Transportului care explică exact modalitatea de preluare a portului de către Consiliul Județean.